încă nu. Da. Bună ziua la toată lumea! Azi noi avem un program de kinetoterapia cu oameni în vârstă mai sus decât 70 de ani. Corect am spus? Suntem babe. Nu, niciun caz, nu sunteți babe, da. Dar un pic aveți problema cu aparatul locomotor. Corect am spus? Da. Și nu puteți ce nu puteți să faceți? Nu puteți deja să țineți postura, nu puteți deja ce să faceți? Să mișcați încet, da? Și nu aveți așa echilibru care aveați mai înainte. Și acum pentru asta noi includem exercițiile și pentru echilibru, și pentru coordonarea mișcării, și să avem mobilitatea în zona articulațiilor, coloane vertebrale, zona toracală. Corect. Mișcări concomitente, un braț sus, un braț jos, încă 1, 2, scuturăm mânuțele, scuturăm și continuăm. Mânuțele și în fața spre piept, în fața spre piept. Când mâinile se duc în fața, mușchii abdominali se încordează, expir, ne întoarcem, inspir, expir, inspir. Lombara în spate, mânuțele întins, expir, în fața, expir. Scuturăm mânuțele, scuturăm picioarele și mergem, mersul pe loc. Mâna dreaptă, piciorul stâng. Mâna dreaptă, concomitent, piciorul stâng. Mâna dreaptă, piciorul stâng. Mâna dreaptă, nu uitați, schimbați degetele picioarelor. Piciorul stâng. Scuturăm mânuțele, mâinile pe umeri și în fața. Cerc, mișcări circulare. 1, 2, 3, 4, 5. Acum în spate, coatele în spate. 1, 2, 3, 4, 5. Scuturăm mânuțele. Scuturăm. Mai departe, continuăm din aceeași poziție. Poziția voleibolistului, picioarele cât mai larg, fratele Petru, cât mai larg, așa, mâinile pe genunchi. Continuăm cu umărul drept spre genunchiul stâng. Umărul drept, genunchiul stâng. La expir, înclinația, sus, expir, sus, expir, sus, expir, sus. Scuturăm mânuțele, scuturăm. Mâinile sus, ca o lebedă, jos. Mâinile sus, jos, fără mine, mânuțele sus, jos, mâinile sus, jos, mâinile sus, la expir, jos, scuturăm mânuțele. Acum, mișcări circulare de la umăr și 1. Și lucrează nu numai umerii, dar și trunchiul. 3, 4, 5, în spate. 1, 2, 3, 4, 5. Scuturăm mânuțele. Acum cu încrucișarea. Continuăm. Expir. Pieptul în față. Inspir. Expir, coatele împreună.
Vom aplați împreună. Așteptăm pe Doamna Maria. Împreună. Coatele împreună. Vom aplați împreună. Coatele. Vom aplați împreună. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, scuturăm, scuturăm. Scuturăm și picioarele. Mersul. Piciorul drept cât mai întins. Piciorul stâng. Piciorul drept. Piciorul stâng. Piciorul drept în fața. Piciorul stâng. Piciorul drept. Piciorul stâng. Scuturăm. Scuturăm. Continuăm mișcări laterale. Desfacem genunchii, glezna. Împreunăm cu expir. Inspir, genunchii drept, lateral. Inspir, spatele drept. Elungață regiunii cervicale, ținem gâtul, bravo. Înainte. Permanent țineți minte postura, postura, postura. Împreunăm. Și ultima dată, cu expir, ne întoarcem. Scuturăm mânuțele, scuturăm, scuturăm, scuturăm mânuțele, scuturăm picioarele. Iarăși continuăm mersul. Mâna dreaptă, piciorul, continuăm. Continuăm. Mâna dreaptă, piciorul drept, mâna stânga, piciorul stâng. Mișcăm cât mai jos. Cu expir. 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 Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Cu răsuci, cu încrucișarea mâinilor. Sus pieptul. Sus pieptul. Pieptul înainte cu expir. Și pieptul înainte cu expir. Și pieptul înainte cu expir. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Barca. Țineți, haideți, suntem în barca. Și 1, 2, tot trunchiul se mișcă. 4, 5, expir, expir, expir. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Și continuăm. Continuăm. Călcâiul drept. Călcâiul stâng. Călcâiul drept. Călcâiul stâng. În aplicație expir. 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 Capul drept. Expir, nu pierdem capul, scuturăm mânuțele, scuturăm, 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 răsuciri, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga în fața, dreapta în fața, regiunea cervicală, elungață, fratele Petru, elungață, sânim, capul drept, continuăm. Stânga în fața, dreapta în fața. Scuturăm. Poziția. Acum vom încerca să executăm exercițiul la răsucirea împreună cu baston. Încet ținem postura stânga, fața. Ținem postura, fratele Petru, ținem postura, postura, spatele, gâtul, dreaptă, fața, stânga, fața, dreapta, fața. Bastonul, scuturăm mânuțele. Iarăși, mânuțele sus, deasupra capului. Mâinile sus, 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 ținem, coatele sunt întinse. Coatele sunt întinse, un pic mai în spate, sora din Adina. 1, 2, 3, 4,
5, jos, expir. Și încă o dată, sus, 1, 2, 3, coatele, 4, coatele, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jos, expir. Iarăși abdomenul strâns, mușchii stabilizatorii strâns, sus, coatele întinse până la capăt. 1, 2, 3, 4, 5. Așa, am pus bastonul jos, scuturăm mânuțele, scuturăm, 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 scuturăm. Iarăși am luat bastonul. Sus, bastonul sus. Acum bastonul va ajunge după cap, după ceafă. Sus mânuțele și după ceafă. Așa, chiar pe umerii. 1, 2, 3, 4, 5. Sus. În spate, continuăm. 1, 2, 3, 4, 5. Capul drept. Sus bastonul. Coatele sunt întinse. Coatele sunt întinse. Deasupra capului. Deasupra capului. Așa. În spate. 1, 2, 3, 4, 5. Sus deasupra capului. Sus, sus, sus. Capul drept. Capul drept. Ținem. Regiunea cervicală. Ținem. Elungația de regiune cervicale. Jos, după, așa, mai jos decât om aflat. Soradina, mâinile cât mai departate, așa, bravo, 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 bravo. Și din aceeași poziție, mâinile, continuăm. Răsucirea, 1, 2, 3, 4, 5 și ne întoarcem. 1, 2, 3, 4, 5 și 1, 2, 3, 4, 5 și încă 1, 2, 3, 4, 5. Bravo! Sus, am ridicat bastonul, am pus pe genunchi. O meu e prea scurt, trebuia să fie mai lung. Mai lung, da. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Mânuțele întinse, continuăm și 1, pieptul în față. 2, pieptul spre baston. Baston și pieptul se întâlnească. 3, abdomenul strâns. 4, gâtul elungață. 5, postura ținem. 6, 7, expir, bravo, expir, scuturăm mânuțele, schimbăm direcția, mânuțele sus, întinse și de la noi. Așa, ne ducem. Spatele, uitați-vă la spatele, ce se întâmplă cu spatele. Și ca valuri. Și expir, mușchii abdominali se încordează. Expir. Expir, nu aud. Ha. Scuturăm mânuțele, scuturăm, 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 scuturăm. Am pus bastonul jos și continuăm. Mersul, mergem cât mai jos, cât mai jos și încă cât mai jos, lateral călcâi. Mâna ajunge, bravo, sunteți foarte bravo. Mâna ajunge, călcâi lateral, încă, genunchii sunt desfăcute, sus, expir, expir,
Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Continuăm. Continuăm cu bastonul. Luăm bastonul în mână. 1, 2, 3 și sus privirea după baston. Sus privirea după baston. Expir. Inspir. Expir. Împreună. Toți împreună. Fratele Petru, întoarceți în fața, în spate. În fața. În spate. În fața. Scuturăm mâna dreaptă. Acum schimbăm mâna. Bastonul în mână. Continuăm. Mâna sus și în spate expir. În față expir. În spate. În fața expir. Expir. Ha. Ha. Scuturăm. Lăsăm bastonul. Scuturăm, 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 scuturăm. Scuturăm, scuturăm. Mersul. 1, 2, 3, 4, 5. Scuturăm mânuțele. Continuăm. Bastonul în mâna stânga. Continuăm. Și mutăm mâna. Mutăm bastonul. 1, 2, 3, 4, 5 și continuăm. 1, 2, 3, 4, 5 și sus. 1, 2, 3, 4, 5 și continuăm. 1, 2, 3, 4, 5 și schimbăm mâna. Schimbăm bastonul din mâna stângă și continuăm. Din fața. Din fața. Am luat cu mâna stângă și continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, sus bastonul. Am dat în mâna stânga, schimbăm mâna. 1, 2, 3, 4, 5, sus mâna. Așteptăm. Am mutat. 1, 2, 3, 4, 5, sus. Simțiți spatele dintre omoplați. Bravo. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Și iarăși continuăm. Sus mâinile. Continuăm. Și începem înaintea feței. Mutăm. Da. 2, 3, 4, 5, 6, 7, mâna întinsă, cotul întins, 7, 8, 9, 10. Bravo! Bravo, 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 bravo. Bravo, scuturăm, continuăm. Mânuțele, picioarele, brațele jos, genunchii sus, genunchii jos, brațele sus, invers, brațele genunchi, expir, expir, mișcări coordonate, expir, bravo sunteți, scuturăm, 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 bastonul din față. Da. Ținem bastonul în față. Mâinile sunt întinse. Mâinile sunt întinse. Continuăm. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10. Picioarele cât mai larg, desfacem genunchii. 1, 2, 3, 4, 5, la expir, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo! Continuăm și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. Continuăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rămânem în poziția aceasta. Țineți de baston. Și acum, poziția noastră, cât mai jos, bastonul în fața și dați jos. Trunchiul, pieptul cât mai jos. Expir, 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 expir. Mâinile rămân la aceeași nivel ca și umerii. Nu dați jos mânuțele. Mâinile rămân la aceeași nivel ca și umerii. Expir. Bravo. Lăsăm bastoanele. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Și continuăm ca o broască țestoasă. Țineți minte exercițiul acesta. Iarăși genunchii sunt desfăcuți. Continuăm și 1, 2, 3, 4, 5, umărul cât mai jos, 6, 7, umărul cât mai jos spre genunchiul apus. Da. Expir, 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 expir. Scuturăm mânuțele. Scuturăm, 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 scuturăm. Și continuăm mersul, picioarele cât mai întinse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Regiunea cervicală, fratele Petru. Gâtul, ținem gâtul, elungația gâtului. Da? Ca în Africa să-mi pună inele la gât. Da, nu, singur folosim mușchii noștri, întins picioarele și parcă răstogolim mingea cât mai jos și sus. Picioarele sunt întinse. Continuăm, răstogolim mingea. 1, 2, 3, 4, 5. Nu pur și simplu îl dăm, dar o răstogolim, da? O răstogolim. 1, 2, 3, 4, 5 și 1, 2, 3, 4, 5. Picioarele sunt întinse. Picioarele sunt întinse. Picioarele împreună sunt întinse ca să avem unde să răstogolim mingea. Așa. Și sus. Așa. Bravo. Bravo, bravo. Continuăm. 1, 2, răstogolim mingea. 3, 4, 5. Partea de opusă. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. Ținem mingea în fața. Mai departe, pe braț. Ținem mingea pe brațul stâng și continuăm. Sus mingea pe umăr. Jos pe genunchi, expir. Sus mâna pe umăr. Jos mingea pe genunchi. Sus mâna. Jos pe genunchi. Sus mâna. Jos pe genunchi. Sus mâna. Jos pe genunchi.
Scuturăm mâinile. Scuturăm mâna cealaltă. Sus, mingea. Sus, din partea dreaptă spre partea stângă, deasupra capului. Sus, coatele sunt întinse, ținem mingea, ținem, expir. Sus, mâinile sus, expir. Și încă o dată sus, jos, și încă o dată sus, jos, expir, bravo, sunteți bravo, foarte bine, da. Acum restogolim mingea, spate drept, 5, 6, 7, capul drept, gâtul elungața, 9, 10, din față și stânga, dreapta, spate drept, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Continuăm cu mâna stânga, în spate, în fața, în spate, în fața mingea, în spate, în fața, în spate, în fața, spate, fața, spate, fața. Bravo sunteți. Acum mingea trece ca un tren. 1, 2, 3. Și 1, 2, 3. Așa. Sub pot. Și încă o dată. Mingea ca un tren. Trece ca așa încă. Sus. Așa. Și încă. Mingea sus. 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 Ajutăm. Așa. Bravo. Și ultima dată. Sus. Picioarele pe mingea. Sprijin pe spaticul, da? Da, vă doare mijlocul. Haideți. Țineți abdomenul strâns și mușchii stabilizatorii care țin coloana vertebrală, zona lombară, strâns când faceți exerciții. Bine, da? Acolo, din cauza că mușchii abdominali sunt slabi, coloana se mișcă, da. Dar sunt mușchi adânci, mușchi profunzi, mulțumesc, care trebuie să cuprind coloana vertebrală dinăuntru și ele trebuie să fie așa, să țin coloana. Să fie Violi, mersi mult, haideți, în fața, în spate, în fața, în spate, în fața, în spate, în fața, în spate, stânga, dreapta, stânga, dreapta, genunchii îndoaiem, dreapta, stânga, dreapta, mișcări circulare și stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, direcția de opus, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta, stânga, dreapta. Scuturăm picioarele, punem gleznă pe mingea, întindem și scuturăm. Vibrarea, așa o vibrare. Și călcâi pe mingea. 1, 2 și mergem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Călcâi. 9, 10. Degetele sus degetele.
expir, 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 expir. Și stânga, sus. La mine stânga, sus. Lateral, sus. Lateral, sus. Lateral, sus. Scuturăm, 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 scuturăm. Și încă o dată, picioarele îndoaiem și mișcări circulare. Mișcări circulare. 1, 2, 3, 4, 5 și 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 scuturăm, scuturăm, bravo, bravo, mingea, picioarele jos, ultimele exercițiile, expir, expir, mânuțele sus, expir, mâinile sus, dați aer, mâinile jos, mânuțele sus. Da. Țineți minte, dacă aveți problemă aici, nu este stabilă zona aceasta și aveți dureri în mijloc, în zona lombare, când ridicați mâinile, țineți mușchii aceștia, da, nu abdominali, dar mușchii aceștia care sunt acolo adânci, profunzi, care trebuie să țin coloana zona lombare. Zona lombară și zona lombară și zona cervicală, ele sunt mobile, dar dacă aceștia mușchi antagoniști sunt slabi, atunci mușchii spatelui profunzi nu sunt în putere să mențin greutatea coloanei vertebrale. Sunt viguroși. Nu sunt viguroși și atunci mușchii abdominali sunt slabi, organele interne trag după sine coloana vertebrală, coloana vertebrală se duce după mușchii abdominali, înainte cade. Avem rucsacul în față. Da, și atunci mușchii paravertebrali care trebuie să țin coloana vertebrală sunt permanent încordați și ei obosesc. Iată din ce cauză trebuie permanent vă străduiți și țineți mușchii stabilizatorii, trebuie să fie strânși. Am putut să vă explic, da? Strâns, să țineți coloana. Auziți, doamna Maria? Da. Auziți, da? Haideți ultimul exercițiu și azi va fi cam atât. Ne întindem 1, 2, la expir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Pauză. Scuturăm iarăși mânuțele ca o lebedă. Sus. Jos, expir. Sus mânuțele. Jos, expir. Lăsăm mingile. Încet ne ridicăm pe picioarele și continuăm să le filmăm cum ei se vor ridica. Veți vedea cum sportsmenii României sunt pregătiți la Olimpiada. Mulțumim, ați fost foarte bravo. Ați fost foarte bravo. Foarte bravo. Suntem echipa reprezentativă a României. Bravo. Bravo. Sora Adina, bravo. Bravo. Haideți. Bravo. Haideți sus pe picioare și să vă continuăm. Pa, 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 pa. Da, de cum sperăm să te găsim și data viitoare. Da. Haideți. Ești foarte bună, Tamara. Mulțumim mult, mulțumim Domnului. Haideți. Și voi sunteți, dumneavoastră sunteți bravo. Sunteți optimiste. Tu ești un profesor foarte bun. Foarte bun. Explicit.
Explicit. la toată lumea, și la surs, și la chior, și la șchiopi. Da, da, da. Deci la toată lumea explici ca lumea. Da, Deoarece da, mai mult lucrez cu copii. Da, și nu ratăm nicio oră la tine. Și dumneavoastră n-ați mai venit cu bastonul? Acum merge N-am mai venit cu bastonul de 8 zile. Bravo, cum ați reușit? Singura, fără baston, Prin voință, altfel nu se poate. Curaj, un pic de ajutor și încet, încet, fără ajutor. Felicitări! Vă mai așteptăm pe la noi! Mulțumesc, domnul doctor, în iulie, pe 1, pe 2, când începeți seria, vin din nou să continui programul. Aveți și cadre didactice foarte bun, că este un cadru didactic foarte bun, priceput și explicit. De-aia îmi face plăcere cu ea să lucrez. Mulțumim frumos! Și noi vă mulțumim pentru toate serviciile pe care ni le-ați făcut.